Salutare și bine m-am regăsit la al doilea sau al treilea? Cred că al treilea. Eu l-am al doilea. La al doilea episod pe... de backstretch, practic. La tine al treilea, nu? Hai, fi gata, pe poziții și... Bă, deci acolo, da, aveam lag. Aici pe pistă n-am lag. What? Cred că erau prea mulți player. Erau mai multe chestii. Facem timp sau nu facem timp? Ăsta unu numai unu. Nu mai de aici. Bă, facem timp. Hai că facem. Tu ești 6? Da. Ok. Bă, nebunii. Wow, cum m-am întors. Ok, este locul 1. Nu pot să cam competitiv. Deci am început bine eu. Da, am început mai prost. Vai, de capul meu, scuze-mă. Să nu mai faci asta niciodată. Ok. Na, bă, nu știam că ești în spatele meu. Mamă, m-am întors. Bă, dar eram 6. Da, eu Eram 6 acum, gen. Chiar că e. Stai să opresc aici și să merg în full mode. Ha. Bă, deci la început am uitat să pun pe full. Eu eram de mult pe full screen, dar că acum m-am dat pe full screen, gen. Ce le-am întors pe ăla. Acum poți să te joci și din first person. Să o repar camera. Da. E mai ok, da. Doar că te rupe sunetul. Da. Mamă, cum l-am întors. Gen, eu stau bine pe 4, foarte bine. Mă simt ok. Da, eu stau pe locul 1, chiar super. Locul 1 nu mai e gen. Doar că ăștia vor cam să mă anicheze. Și stai liniștit că am un deștept în spatele meu. Și Da, ăsta știu, îl văd. chiar Îl vrea văd, să zic, mă bă, anihileze. le-ai nebun cu capul. Omul chiar vrea să mă anihileze. Da, chiar. Dar îi dau contră. Bă! Mamă, ce pentă ți-a făcut! Ce că eu i-am făcut-o mai tare? Nu prea ai făcut-o pentru că tu o ridicat. M-a ridicat Apoi. puțin, dar nu m-a ridicat tare. Uite, acum am făcut fenta adevărată. Băi, Nu. pente, băi. Știi ce să-i faci, da? Trebuie. Vreau să primească tipul foarte... Mamă, ce ce-o Bă, dar asta primit-o! îmi dă target, de gen? Mamă, ce ce-o primit-o unul! Asta îmi dă target, fără mișto? Fără mișto că îmi dă target deșteptul. Bine! Îmi dă target, tată, omul. l-am întors Mă pe aștepta unul. să plec. Îmi dă target. Ok. Omul îmi dă chiar Bă, target. Bă, locul ăsta. Te-a întors? Nu era aici ăla. Mersi pe aici frumos. Dar ce fac cu Sonic? Bă, dar omul e disperat. Da, știu. Când vede că când vede că m-a depășit, frânează. Bă, dar ce-s dracul? Mamă, să vezi și dau dacă se apropie mult mai tare decât mine. Bă, ce-s drafturile? Draft. Ce sale? Draft e ca lepuri, doar că nu știu cum să-ți explic, mi se pare că sunt mult mai mari decât... Să zicem că într-un draft sunt 3 lepuri. Cam așa, mi se pare că. Da. Gen, Da, nu știam draftul ce e înseamnă. categorizat. Cam așa. Ok. Bă, și microfonul ăsta e mai fin acum. Care l-am la casă. S-a speriat când lovesc. Mă, ce-ai făcut? Și-a pus frâna. Exploder! Oh! Ha! Ce faci, măi? Ai fost în spatele meu? Ce faci, măi? Mă vrea să mă ia toată cursa, omul. Am ieșit și eu. Omul vrea să mă ia toată cursa.
Da, și azi n-aveam chef să filmez. Las că l-am făcut eu, gen. Te-am făcut eu, gen, să filmezi. Rems, vreau neapărat Rems. I-am luat 23 și hai Rems. 23? 23 Da. pe 23, gen? I-am luat 22, wow, ce deșteptă-s. Mamă, ăsta știe că vrea să-l împing. Mă, da, îi dăm target și lui, dacă ne dă nouă. Da. A, de mă, că sunt în fața ta. Ce? M-am băgat. Ai, ce tare. Unde-i tu? A. Aici. Stai leac. Facem iar tactica. Da, facem totodată tactica. Adică... prima Ci dată că e ăsta, I want to help you, hai că help you. Mă dau peste cap de 3 ori. Haide să vedem. Și. Tit. Doamne. Nu știu ce mă fac eu cu jocul. Bă, Ok, fulger-mă câini. Hai că fulger-mă câini, e McDonald's. ok. Bă, mașina 42 e cu McDonald's. Serios? Da, dar tot care ne luăm. Da. Dar mi se pare că nu e 42. Ba da, scrie 42. Nu știu dacă te lasă să iei. Că s-ar putea să fie în... Stai să putem. Uite, știa el. Hai, tată. Păi. Ba, Adeu, dă-i mara. Tony e în fața mea, în spatele. Vezi? Ce ai dat-o? Da, pe ce loc e? 3. Și l-am răsturnat pe ăla. Eu pe 5. Mă duc pe Ice, mă duc pe McDonald's. Și se cheamă McD's nuts. He's nuts. These nuts. Mamă, dar ce mă enervează Ice. Du-te, mă. Hai că-s 4 tu. De ce nu știe că e bun? De ce nu știe? Ce faci, Sonic? Prietene. Na, că am pierdut. Dă o Pe frână locul și-ți 6. dau una. Pe Bag o locul frână 6. acum. Hai, bag o frână, ca să mă ajuți. Ești pe locul 6. Și te întorc. Ce l-am întors pe ăla? He's nuts. Ui! Sonic, mă împingi? Hai că te împing eu, tare. Hai. Țuc. Da. Să știi că mai bine te duci prin față când o să sale așa dese, tare. Oh, mamă, ce accident am făcut. Ai Bă, făcut? știi ce să-i faci lui Sonic, nu? Da. Vreau să aibă un meniu special, gen. De cartofiori Niște și o cartofiori moarte de crudă. întoarcere Niște cartofi prăjiți și o moarte și un crudă. suc de accident, gen. Da. Și o moarte crudă. Da. Și locul 10 crud. Și locul 10 la pachet vreau. Să-i dai. Mamă, ce am făcut lui Sonic, mamă. Stai că mă duc pe Steve. Ce faci, Steve? Și. Am accidentat. Cine ți-a făcut asta?
Sonic. Nu e Sonic, nu e Sonic, e unul. Nu, da, am văzut-o, trecut pe lângă mine. Mamă, ce accidentat. Ce aproape eram de ăla. Uite-l pe Sonic. Ce faci, Sonic? Dani! Dani! Mamă, s-a dus Sonic. 5, locul 5. Hai, Stai, vedem. încerc să mă duc pe Ice. Dar nu pot să-l întorc pe Te văd, Ice. te văd. Nu Bă, pot să-l te întorc văd. pe Ice. Trebuie să mă duc o leacă mai în fața Eu lui. sunt pe locul 5, să știi. Știi care e cea mai bună întoarcere? Ce? Trebuie să fie cu jumătate de mașină mai mai departe de față de el. Cu Da, jumătate. știu, asta fac eu. Doar că e foarte greu să te apropii de Ice. Că te întorci imediat. Mamă, era să ne lovim aici. Mamă, ce s-a dus aia. Bă, am fost vinat aici. Vezi că Sonic e în spatele tău? E pe 4. Da, și el vrea să se răzbune. Era În să-i spatele dau. tău, în spatele tău. În spatele tău. Bine! Mamă! Mamă, ce Ce-a am primit făcut? omul. Sandwich. Sandwich l-a făcut. Am luat doiul la limită. Am luat locul 5. Vreau să văd cât o luat ăla. Vreau să văd cât o luat, ce loc o luat ăla. Sonic. Da. A, dar Sonic a ieșit. Sonic a ieșit. A, da, ți-am spus că e altă 42. Candy Cane, ai grijă că nu o să se vadă nimic pe episod. Eu am să-mi iau 51. Ești mort. Da, dar măcar l-am prins până, mi-a plăcut. Iar facem schema. Vreau să iau 47. Dar iar facem schema. Da, iar facem. Ok. Uh, Eu și-o te scop. Da, și mie. Vreau să iau 5. 5. Mamă, ce fain e 5. Ce tare e 5, bă. Stai că ți-l arăt, mă duc să ți-l arăt. Pe unul îl cheamă Gigacel. Da, pe ăla ne ducem gen. Că e Gigacel de fake, gen. Bă, dar uite, nu-i fain 5, nu-i fain 5. Nu, și mie îmi place 51, că cu negru și cu verde. Mamă, Ce ce faci, tare. mă? Stai că eu vreau să... Bă, 48 îmi place foarte mult, că e Bencu. Uite, bă, pe ăsta l-am împins. Pe băica ăsta. Doi! Și l-am închipit. Bă, parcă văd acum mai bine. Da, și eu văd. Vezi că ai grijă la Glurak. Ai grijă la Glurak. Ăsta. Gigacet. Uite-l pe Gigacet. Și l-am... Ok. Mamă, am ajuns bine. Da, am pe locul 10. Stimă și respect că m-ai întors, gen. Mulțumesc, mulțumesc. Ce bine am trecut de ei. Uite-l pe 7. Scoate cât de mulți poți. Gen, lovești fiecare în parte. Ce loc ești? 5? 1. A, 1, gen, 1 numai 1? M-am pierdut în pădure. Tu cumva te-ai dus pe gres? Am văzut. Mamă, Dar tu pe ce loc ești? 7. Eu pe 5. A, păi te văd. Vezi că ăla din spatele tău, îmi pare că zici că ți-o dă tare. Da, îl văd. Avem aceeași mașină. Da, vreau odată să vă prind, vreau să dau în fiecare în parte, efectiv.
fiecare de care să aproape dau în el. Nu contează dacă pierd și ajung pe 5, vreau să dau în fiecare. Mai ales în Gigacet. Vreau să-i dau să-l întorc. Man. Dar Gigacet e în spatele. Da. Sunt pe 6, sunt în spatele tău. Și. Tai, eu tai din curbă. Papa, Gigacet. Lol. Este pe 4. Salut. Pe 7. M-am pierdut. Moci, eu dau la SIT și am dat-o la ICE. Dar vreau să mă întoarcă ăsta. Mi s-a pus patatul ăsta. Am ieșit! Cum? Sebi? Sebi? Te văd. Sebi? Ce s-a Te-am întâmplat? văzut mai. Sebi, ajutor, gen? Dar nu pot. Doar sper să mai fie loc în care să putem intra. Dar să știi că e lină treaba aici. Da. Nimeni nu Fără te lovește. accidente. Nimeni nu te lovește, pace și liniște, gen. Da. Uite-l pe Gigacet. Vai de capul meu, Gigacet, săracul om. Ce tare s-a întors, l-am mai lovit odată. Da. Mă, Gigacet, fai de-i. Bă, dar te lovești cam tare de astea, nu crezi? Da, și eu. Era să mă întorc. Dar eu am întors de la ele. Gigacet la orizont pe dreapta. Bă, Se termină. vreau să Da, știu și eu, ocupat. gen, vreau să știu și eu dacă vreți episoade cu Icelands, dacă vreți multe episoade cu Icelands, multe. Nu știu ce să zic despre asta. Da. Încheiem aici? Eu să-mi iau 62. Încheiem aici? Hai să mai facem o cu. Doar Ok. 17. Vreau Winter Wonderland. Ba nu, Saltwater Speedway. Mă duc să îmi iau și o banca. Ui, cu cine nu trebuie. Mersi. Te-ai băgat în alta. Nu te așa. Doamne, Doamne. Vreau efectiv să dau, gen, efectiv să-i dau pedală când începem cursa. Neapărat. Vreau, deci, fii atent. Dacă asta e ultima cursă, vreau să o facem la nebunie, gen. Ne lovim Da. de fiecare. Și nu mai facem tactică, fără nimica. Da, merge ca nebun. Și ne lovim. Timp și ne lovim. Gen. Sau vrei să facem timp sau nu? Să nu facem. Ok. Să e cam greu fără timp. Da, știu. Ce facem aici, gen? Mai top. Mersi, asta chiar a fost foarte bun. Da, a fost chiar foarte bună. Gigacet, mamă, l-am răsturnat. Sunt pe 6. Apa, Gigacet. Hai, timp. Ca să ne distrăm. Să ne distrăm cu ăștia. Hai, ne distrăm și niște oameni. Că suntem oameni până la urmă, hai să ne distrăm. Da.
Bravo, băieți! Bravo, bravo! Bravo, băieți, eu sunt pe 3. Lexa o să fie o problemă. Lexa. Că nu prea vrea să cedeze. Așa. Au cedat o leacă. Dai! Nu! Lexă, ești boxă. Mamă! Mai bine frânești, te duci pe partea mea. N-am vrut. Bravo că ești prost. Da, nu vreau. Nu vreau să se... Dar mă întors ăla. Na. Oailei! Tu ai văzut la ce limită era să-mi dea? Da. A văzut pe dracu. Nu știi, pentru că s-a sparte. Ăla cu 7. Vine cârbul de mașină. Vine și Gigacet. Tu vezi ce e aici în față? Zici că e război. E război între mine și Ice acum. Bun. Bă, de ce așa de răi sunt ăștia? Na, lasă că și eu să rău, gen. Și eu să rău acum. Sunt rău cu ăștia. Uai, săracul. Mersi. Săracul Foxy. Săracul Purple. Giga ce pe 1. Mamă, ce pățește. Știi ce să faci, da? Direct pe Giga ce te duci. Dar stai că e Purple. M-a venit cârbul de mașină. Da, și Purple a fost o mare problemă. Mamă, ce ți-a făcut Ice-ul? Las că mă duc. Știi ceva? Mă duc, da. Gen, doar o să mă duc. Mamă, ce ai dat ăla? Uai! No. Ice, deci direct Ice. Da, m-am pierdut. Ice a căzut. S-a dus Ice-ul. E pe 6, eu sunt pe 7. Am rămas blocat. Unde? Locul 7. Eu sunt pe 4. Pe 4. Eu sunt pe locul 4. Mă duc pe Foxfire. I-am dat-o. Vrei să mai fac un nimic. Că n-am mai făcut de mult. Ce? Să fac și un win. Stai liniștit că tu ai 3 winuri, eu am 2. Nu știu. Bă, dar aia cu 4000 de winuri. Oare cât de bun este la jocul ăsta? Nu. Cred că tare de tort. Eu mă bat cu ăștia pentru locul 1. Mă, dacă aș face eu win acum, ce fain ar fi. Ca să intri în mine. Nu pot să cred! Am făcut
și primul pe episod de azi. Și vezi? Cam atât ai și pe Da. Și Sper că v-a plăcut. oare mai filmăm una azi? Ce zici? Nu mai am ce zile. Ok, cam atât a fost și episodul de azi. Noi ne-am dus. Șpa, șpa!